uh, mă aduce frumusețea care o văd aici și am văzut-o pe postările de promovare a evenimentului și mi-a plăcut foarte mult. Plus că am mai fost la Garden Depot aici odată și nu pare a fi un market de flori, cât chiar și un parc în care poți să te plimbi și să primești plăcere. Ce-mi place cel mai mult la Hortis, fiindcă totul se vede că e aranjat cu tâlc și cu suflet și, cum am mai spus, adică e o plăcere să te plimbi pe aici, doar să te plimbi chiar. Dar pe lângă asta tu știi că poți lua o plantă în mână și o duce la caserie și să o cumpere. Adică tot ce e aici poate fi și al tău și asta e fenomenal. Dintre amenajările peisagistilor mi-a plăcut foarte mult Key Garden-ul, cum au amenajat spațiilor și îmi place foarte mult și Wow Park-ul, e un minimalism aparte și aranjat foarte frumos. Într-adevăr, parcă te face să te simți într-o mică pădure, unde poți să stai la foc cu prietenii și să povestești. Păi, aș recomanda în primul rând pentru varietatea de plante și produse care sunt acum în cadrul evenimentului, fiindcă sunt și alte produse care sunt auxiliare și vă ajută în menținerea grădinii la un nivel foarte înalt și evident reducerile care sunt în cadrul acestui eveniment mă atrag tare.